Bună ziua! În Bună ziua! cadrul seriei de interviuri să cunoaștem câștigătorii concursurilor online ale Festivalului de Arte sau Festival for Arts, cum îi spunem în engleză, vorbim cu Timea Comnoiu. Dragă Timea, mă bucur că ești aici alături de noi și tu ai câștigat la concursul internațional de coarde și muzică de cameră. Ai câștigat premiul întâi de excelență. Așa este? Da, așa este. Felicitări și aș vrea să te întreb în primul rând, cine ești tu și de când ai pasiunea de a cânta la vioară? Mă numesc Comnoiu Timea, am 11 ani și mă aflu în clasa 6. Studiez vioară la școala gimnazială de arte numărul 1 Iosif Sava, împreună cu doamna profesor Țăran Marina. Când eram mai mică, mama a venit cu ideea să mă dea la un instrument, să învăț să cânt, pentru că are un rol important în dezvoltarea memoriilor și a copiilor. Întâmplător am descoperit că pot să cânt la vioară și am fost impresionată cum doar 4 coarde pot să redea un minunat sunet. Care este portofoliul tău de concursuri și la ce recitaluri ai participat? Am participat la multe concursuri, acum o să enumăr doar câteva, cum ar fi concursul național Iosif Sava, Magia Colindelor, concursul național de interpretare Lira de Aur de la Suceava, Ion Dumitrescu, Olimpiada instrumentală etapa zonală, Festivalul For Art. Am mai participat la Festivalul Muzicii Baroce, la Festivalul de Muzică Romantică și recital instrumental de la Palatele Brâncovenești. Pentru vârsta ta ai un palmares destul de bogat de participări. Ai câștigat și premii la aceste concursuri? Da, am luat premiul 1, alteori premiul 3, al doilea. Cred că am luat în total în toate concursurile astea, toate premii. Asta înseamnă că tu nu numai că ai talent, dar că și muncești foarte mult. Cam câte ore pe zi poți să studiezi, având în vedere că școala de muzică Iosif Sava este o școală paralelă cu școala generală. Deci trebuie să faci față și rigorilor școlii generale. Da, 2 ore jumate, vin și materiile mai grele la română, la fizică, multe teste, ascultări, dar de acum o să încerc să măresc timpul de repetat. Da, știu că este foarte greu să împaci și cultura generală și muzica, întrucât muzica solicită un timp foarte mult dedicat studiului în fiecare zi. Ai încercat și vreun alt instrument? În clasa 6 m-am apucat și de pian. E foarte bine. Îmi place și pianul și vioara. La pian am mai participat și la audiția pe școală de Crăciun și la câteva concursuri. Ion Dumitrescu. Cum ți se pare comparativ? Este pianul mai greu decât vioara sau vioara mai grea decât pianul? Mi se pare că vioara este puțin mai grea decât pianul. Cum ai aflat despre concursul internațional de coarde și muzică de cameră? Am aflat de Festivalul For Arts de la doamna mea profesoară, care mă susține și mă încurajează foarte mult. Mereu cum vede pe internet sau de la alți profesori, cum aude despre vreun concurs, mereu încercă să mă învețe o piesă nouă pentru a o înregistra sau să mergem fizic să participăm. Ea zice că vrea să participe la cât mai multe concursuri, atât fizic cât și online, pentru a dezvolta latura artistică, pentru că de obicei am puține emoții și mă cam pierd așa. Cum o cheamă pe doamna ta profesoară? Mai spune-ne o dată. Țăran Marina. Cred că dânsa te inspiră foarte mult, nu? În studiul viorii. Da. Mă simt bine când sunt în preajma ei, pentru că este calmă, mereu îmi explică cu grijă dacă am greșit ceva sau cum trebuie să fac mai bine să sune mai frumos, mai armonios. Și la fel și doamna corepetitor. Când nu suntem împreună sau sună disonant, mereu îmi zice dacă trebuie mai lin, să încep mai încet sau mai tare. Ai ascultat pe concurenții ceilalți? Da, i-am ascultat și din categoria vioară și m-au impresionat foarte mult cei 2 copii din Timișoara, Sebastian Manning și Luis Munteanu. Au cântat excepțional, chiar meritau Grand Prix. Mă bucur, dar despre cei care au cântat live, ai reușit să-i vizionezi? Avem un câștigător al Grand Prix-ului și la componenta fizică. Da, l-am văzut. Cred că nu am reușit să-i ascult toată repertoriul, cred că jumătate, dar până acolo mi-a stat inima în loc, adică e excepțional.
foarte talentat. A avut un repertoriu lung, într-adevăr, a cântat aproape jumătate de oră. Timea, poți să ne spui ce planuri de viitor ai tu? După ce o să termin școala de muzică, intenționez să merg la liceu de muzică. Încă nu m-am hotărât la ce liceu vreau și apoi să dau mai departe la conservator. După conservator nu știu ce o să fac. Trebuie să mă mai gândesc. Dar deocamdată vreau să dau la liceu de muzică. Ce crezi că ar putea face Festivalul de Arte sau Festival for Arts mai multe pentru a sprijini tinerii muzicieni? Deja face foarte multe pentru că ne dă ocazie să ascultăm pe ceilalți, să vedem ce au cântat și să îmbunătățim și la noi ce trebuie. Adică tu crezi că ai cântat frumos, dar ascultându-i pe alții de mai multe ori și ascultându-te și pe tine, îți dai seama că ai greșit la ceva și din experiența celorlalți poți să îmbunătățești încât să devii mai informat despre următoarele concursuri, să cânti mai bine, să învățând de la ceilalți. Cele spuse de tine mi-au revelat faptul că, iată, concursurile online de fapt au o componentă foarte bună prin faptul că poți să revii la înregistrări și să-ți dai seama mai bine și de cum au cântat alții, cum ai spus tu, să înveți din ce au făcut ei bine sau mai puțin bine și să te asculti și pe tine de asemenea. Da, deci poți să faci mai ușor o comparație. La concursurile fizice e într-adevăr foarte subiectiv, depinde de moment și ai pierdut momentul, nu poți să revii. Mă bucur că, uite, spui lucrurile acestea pentru că într-adevăr învățând și comparând, asta este un aspect deosebit de important al concursurilor. Ai un gând de final? Te rog să-l spui. A fost o plăcere să particip la acest concurs și de-abia aștept etapa următoare a concursului și masterclass-urile din vara 2024. Mă bucur mult că dorești să participi la masterclass-urile pe care le organizăm. Este o oportunitate foarte mare și să cânți pe scenă și în fața publicului. Da, e o experiență absolut unică de fiecare dată și foarte bună pentru fiecare interpret. Îți mulțumim mult, te felicităm încă o dată pentru premiul obținut, te încurajăm să continui studiul și îți dorim succes, sănătate, sărbători fericite! La fel! Și un an nou cu multe realizări și împliniri. Numai bine! La fel! La revedere! Te pupăm!
Thank you.